Bă, pune-te și tu așa. Da, și aici, bă, uite aici spargem. Bă, ia, fii atent. Adică mai dat. Te striga, coleg, unde ești? Bă, hai la poliție, bă, hai la poliție! Bă, vezi că nu bă! Hai la poliție, hai la poliție! Da, colegul, spune-i așteaptă-mă la poliție, spune-i așteaptă-mă la poliție. Bă, mă, ești pe Discord, da? Da, sunt pe Discord. Hai pe Discord vorbim. Nu, bă. Pe aici, doar că am lag. Mi-am băgat niște shadere și am lag. Doamne, ai tot cu shader, e calpă că mor. Dar uite coaie cât de bine se vede. Ia cum se... Doamne, cum se vede. Am parta? Da, e partea pornit. Mama, și parta și OBS-ul pornit, ești nebun la cap? Hai la poliție. Aici e poliția. Am învățat hartă deja. Bună ziua, colegul! Colegul! Bună ziua! Bună ziua! Bă, pune-și-l informat de poliție. Stai. Nu am la mine. What the heck? E în secție poliția. Brum. Brum. What Bă, the vreau să heck? încerc ceva. Fii atent, vreau să încerc ceva, Tab. Dacă nu te suferi, fii atent. What the heck? Bă, Tab, ai văzut? Știi să arăți ăsta. Cum? Colegul! Cum ai făcut? Bă! Bă! Da, n-ai făcut, n-ai făcut. Bă, ce fac staff în timpul